Bună dimineața la toată lumea! Astăzi vom vorbi despre Esau și Iacov. Două principii care o să le găsim totdeauna în Cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu totdeauna va compara în acești doi termeni. Hai să citim din Maleahi, capitolul 1, vom citi până la versetul 6. Prorocia, cuvântul lui Dumnezeu către Israel prin Maleahi. V-am iubit, zice Domnul, și voi ziceți, cu ce ne-a iubit? Nu este Esau frate cu Iacov, zice Domnul, totuși am iubit pe Iacov. Și am urât pe Esau, i-am prefăcut munții într-o pustietate și moștenirea lui am dat-o șacalilor din pustie. Iar dacă ar zice Edomul, suntem nimiciți, dar vor ridica iarăși dărâmăturile, așa vorbește Domnul oștirilor, să zidească ei, căci eu voi surpa și se vor numi țara răutății, poporul pe care s-a mâniat Domnul pentru totdeauna. Veți vedea cu ochii voștri lucrul acesta și veți zice, mare este Domnul dincolo de hotale lui Israel. Un fiu cinstește pe tatăl său și o slugă pe stăpânul său. Dacă sunt tată, unde este cinstea care mi se cuvine? Dacă sunt stăpân, unde este teama de mine, zice Domnul oștirilor, către voi, preoților, care ne socotiți numele meu și care ziceți, cu ce am nesocotit noi numele tău? Deci cuvântul aici se referă la Esau și Iacov. Esau și Iacov sunt fiii lui Isaac. Și Dumnezeu spune că pe Iacov l-a iubit, pe Esau nu l-a iubit. Și acum Pavel vine în Noul Testament și el vorbește. Destul de greu e să înțelegi ce vrea să spună Pavel acolo, pentru că până la urmă zice că Dumnezeu e stăpân să aleagă și nu prea se înțelege ce vrea Pavel să vorbească acolo pentru cei care sunt așa, care trec peste cuvântul lui Dumnezeu fugitiv. Deci, Dumnezeu vorbește prin doi oameni care îi dă ca model pentru cei care iubește Dumnezeu. Și apoi, noi din cuvântul lui Dumnezeu știm că Iacov a fost omul care a umblat după binecuvântările lui Dumnezeu spirituale. El, deși nu era perfect, totuși el a rămas să fie aproape de Dumnezeu. Pe când Esau, pe el îi interesau lucrurile firești, lucrurile materiale. Nu știu dacă ați observat și când s-a dus să capete binecuvântare, pe el îi interesa ceva binecuvântare, să-i dea ceva binecuvântare pământească. Și aceste două concepte le vom găsi totdeauna în Biblie. Vor fi oameni care vor umbla după lucrurile duhovnicești, pe ei o să-i vezi mergând la rugăciune, mergând la întâlniri, care umblă după lucrurile duhovnicești. Și sunt oameni firești care fac și ei lucrurile acestea de dragul de a fi văzut de oameni, de dragul de a nu li se spune că ei nu fac lucrurile acestea, dar n-au atracție pentru ele. De aceea Dumnezeu spune, am iubit pe Iacov, am iubit pe cel care este duhovnicesc, care caută lucrurile de sus, nu umblă după lucrurile de jos. Esau sau Edom, cum este numit aici, el este omul firesc, care mai degrabă, în timp ce frații se adună împreună în prezența lui Dumnezeu, el mai degrabă găsește alte lucruri firești, sunt mult mai importante pentru el. Și Dumnezeu spune, mie nu-mi plac astfel de oameni. Deci sunt două concepte care Dumnezeu le arată aici. Sunt foarte mulți oameni din aceștia. Acum eu nu zic că
Dumnezeu vorbește doar la Esau și la Iacov, ci Dumnezeu vorbește în general. Poate că acolo unde ești tu, ai așa numiți frați de credință și totdeauna o să întâlnești între ei oameni care sunt spirituali, care umblă după lucrurile de sus, oameni care îl caută pe Dumnezeu și oameni care umblă după lucrurile materiale, firești. Și o să-i cunoști foarte bine pentru că o să vezi că ei sunt interesați, chiar și când te întâlnești cu ei, ei sunt interesați de lucrurile de jos, totdeauna o să se mai laude cu ce au mai realizat ei din punct de vedere firesc, ce realizări materiale au mai obținut ei. Acum, Dumnezeu ne dă acest model ca noi să înțelegem, ca noi să știm că Dumnezeu nu iubește în mod aleatoriu. Mulți au înțeles de aici că Dumnezeu iubește pe Iacov și ideea greșită asta este că dacă Dumnezeu a ales să-l iubească pe Iacov, Iacov poate să facă ce vrea el, pentru că Dumnezeu așa a ales să-l iubească și conceptul acesta este la mulți astăzi. De exemplu, mulți își imaginează că Dumnezeu îl iubește datorită faptului că Dumnezeu îl iubește și oricine își dorește să fie iubit. Oricine își dorește să fie iubit și Dumnezeu pe el neapărat trebuie să-l iubească. Deci, conceptul acesta este și la Israelul de astăzi. Prorocie cu privire la ei. Acum, așa să vă imaginați că toată lumea, dacă o să întrebe cineva dacă el să crede iubit de Dumnezeu, bineînțeles, Dumnezeu îl iubește. Deci Dumnezeu iubește pe toată lumea. Așa cred oamenii. Dar iată ce spune cuvântul aici. Că Dumnezeu iubește pe cei care sunt duhovnicești. Cel duhovnicesc umblă după lucrurile de sus. Cel firesc umblă după lucrurile de jos. Acum, dacă eu aș veni la dumneavoastră, în fața dumneavoastră, și aș avea o pungă pe care scrie boabe de porumb sau popcorn, și când aș deschide punga, deci pe pungă scrie una, și când aș deschide punga, aș găsi orez în punga aceea. Ce ar fi realitatea? Ce scrie pe pungă sau ceea ce există înăuntru? Bineînțeles că ceea ce înăuntru, aceea e realitatea. Asta vreau să vă atrag atenția, pentru că nu ceea ce spunem noi despre noi este realitatea, ci ceea ce îi în noi, aia e realitatea. Mulți se dau că ei sunt creștini autentici, că ei au credință adevărată, că numai ei, dar uite-te înăuntru. Uită-te înăuntru, vezi, după ce umblă oamenii aceștia? Uită-te la ei. Dacă sunt întâlniri în congregația lor, merg ei la cele întâlniri sau merg la Paște și la Crăciun sau doar la Paște? Asta spune totul despre un om. Să nu mai vorbim că sunt oameni care sunt înșelați de diavolul la un nivel mult mai superior. Asta e nivelul cel mai mic. Chiar am văzut acum rugându-se pentru circula pe rețelele de socializare despre președintele Americii, cum era acolo în birou oval și se rugau pentru el. Și apoi am văzut alte prorocii cum că va învinge. Și manifestări care au în ele o formă de autenticitate, dar puterea lui Dumnezeu lipsește cu desăvârșire de acolo. Să nu-i lăsăm înșelați de lucrurile acestea, pentru că Dumnezeu nu se lasă batjocorit. El de la început a spus, dacă veți asculta, veți fi binecuvântați. Adică dacă veți fi Iacov, dacă veți fi oameni duhovnicești, Dumnezeu vă va binecuvânta. Veți fi binecuvântați la câmp, veți fi binecuvântați acasă, veți fi binecuvântați
coșnița, postava, deci tot ce e al vostru va fi binecuvântat. Dar dacă nu ascultați de Dumnezeu, dacă sunteți sau dacă lucrați, umblați numai după lucrurile materiale, atunci binecuvântarea nu este, ci este blestemul. Atunci ești blestemat la câmp, ești blestemat, sunt blestemate lucrurile tale. Apropo, dacă vorbim aici despre Israel, eu tare am impresia așa că dacă Iacov, când a mers să fure binecuvântarea lui Esau acum în 1948 s-a răzbunat pe Iacov și a furat numele lui Iacov, numele Israel. Dar de fapt acest Israel nu este altcineva decât Esau. De aceea ei se așteaptă la binecuvântări pentru că și-au pus ei numele Israel. Dar când mă uit înăuntru lor, eu nu-l văd decât pe Esau. Și așa că Dumnezeu, mulți se întreabă că țara sfântă nu pare a fi o țară sfântă, poporul sfânt nu pare a fi un popor sfânt. Păi bineînțeles că nu pare a fi un popor sfânt, pentru că nu ceea ce scrie pe ei, nu ceea ce și-au pus ei numele. Uitați-vă la ei, după ce umblă ei? După lucrurile spirituale sau după lucrurile firești? Să mai acapărăm un teritoriu, să mai luăm în posesie niște locuințe pe care nu le-am zidit noi, să mai expropriem niște proprietari din zonele acelea, pentru că terenul ăla ni l-a dat Dumnezeu nouă. Dumnezeu le vorbea în cartea lui Moise și le-a spus să nu asuprești pe străini, pentru că, aduceți-vă aminte, și voi ați fost străini în țara Egiptului. Se pare că au uitat. De aceea Dumnezeu îl iubește pe Iacov, pe cel care este duhovnicesc. Nu îl iubește pe Esau. Așa că Esau sau Edom, mai degrabă Israelul de astăzi primește, dacă te uiți dincolo de etichetă, vei vedea că nu au nimic din Hristos în ei. Și Ioan vine și ne confirmă lucrul acesta și ne spune: copilașilor, nu vă înșelați, nu vă lăsați să vă înșele nimeni. De ce? Pentru că în vremurile din urmă vor căuta să vă înșele prin tot felul de semne și de minuni mincinoase. Imaginați-vă că Israelul în 1948 se întoarce în țară împlinind, zic ei, o profeție, dar de fapt este un semn mincinos. Nu s-a împlinit acel semn, pentru că prorocia continuă și prorocia spune: le voi scoate inima de piatră, le voi da un duh nou. Pe când Israelul se întoarce prin puterea armată, n-au ei nicio treabă cu Dumnezeu, invocă din când în când numele lui Dumnezeu Elohim, dar n-au nicio treabă cu el. Cei prin forța lor vor să acapareze toată lumea aceasta. Dar nu vă descurajați, cuvântul lui Dumnezeu spune că ei se vor numi țara răutății și pentru poporul pe care s-a mâniat Domnul pentru totdeauna. Deci, să înțelegem de aici că cei care nu se întorc la Dumnezeu, în sensul de la Hristos, pentru că Moise vorbește foarte clar și Moise le spune, deci dacă ar citi Moise, ar fi înțeles. Pentru că Moise a spus: vă voi ridica din mijlocul fraților voștri un proroc ca mine, de el să ascultați. Cine nu va asculta de prorocul acela va fi nimicit cu desăvârșire din poporul meu. Zice Domnul, e o prorocie. Ei, prorocul a venit, Iisus Hristos. Dacă citești Talmudul lor, o să vezi că își bat joc de el, la fel cum au o atitudine față de toate lucrurile. Și Ioan spune: copilașilor, nu vă amăgiți. Cine n-are pe Fiul, n-are nici pe Tatăl. De aceea, ei nu l-au pe Fiul, nu l-au nici pe Tatăl și ei nu se numesc țară sfântă, popor sfânt, ci mai degrabă se numesc țara răutății și poporul pe care s-a mâniat Dumnezeu pe vecie.
Veți vedea lucrul acesta, spune Maleahi. Dacă te uiți în istorie, o să vezi un ciclu care se repetă la acest popor. Vin, se așează în țară, zidesc cetăți, n-ascultă de Dumnezeu, Dumnezeu lasă popoarele din prejur să intre în conflict cu ele, după care urmează lupte și după lupte poporul este biruit. Acesta este un ciclu care se repetă. Și cuvântul spune, lăsați-i să zidească ei, Edom poate să zidească, că Dumnezeu va dărâma de fiecare dată tot ceea ce vor zidi ei. Așa că atenție mare la lucrurile acestea. Nu vă uitați la etichete, ci uitați-vă să vedeți dacă vedeți în ei pe Hristos. La orice om. Asta nu se referă doar la țara lui Israel și la poporul Israel, ci se referă la lumea întreagă. Sunt oameni care îl caută pe Dumnezeu, care umblă după lucrurile duhovnicești, dacă au un cer de rugăciune, dacă au o întâlnire, ei merg să se întâlnească cu frații, ei merg să stea în prezența lui Dumnezeu. Și sunt cei firești, Dumnezeu desparte lumea în două, care totdeauna au lucruri mult mai importante decât lucrurile acestea. Ce vă îndemn eu? Căutați-L pe Dumnezeu câtă vreme se poate găsi. Dacă vrei să fii iubit de Dumnezeu, umblă după lucrurile de sus, umblă după lucrurile plăcute lui Dumnezeu. Și să nu zici în inima ta, pot să fac orice pentru că Dumnezeu mă iubește. Dumnezeu iubește pe cei care caută să se corecteze, caută să își îndrepte, spune într-un psalm, cum își va ținea tânărul curată cărarea, îndreptându-se după cuvântul lui Dumnezeu. Deci oamenii care caută să se îndrepte după cuvântul lui Dumnezeu, la fel ca și Iov spune, Iov se abătea totdeauna de la rău, Dumnezeu iubește astfel de oameni. Dumnezeu nu iubește și asta nu se va schimba niciodată, pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor. Domnul s-a mâniat pentru ei, s-a mâniat pe ei pentru totdeauna. Deci pe cine îl iubește în toate timpurile care vor fi. Deci nu e ceva ca Dumnezeu să se schimbe. În vremurile din urmă Dumnezeu va iubi și pe Edom dacă Edom va rămâne așa. Care este șansa lui Edom? Care este șansa celui firesc? Să se trezească, să vină la Hristos și să caute lucrurile de sus. Este șansa oricărui om. Nu există altă șansă. Nu există Dumnezeu mă iubește indiferent ce fac eu. În vechiul legământ, în noul legământ, lucrurile acestea sunt foarte clare. Zic ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și vă îndemn și eu. Umblați după lucrurile de sus, nu umblați după lucrurile de jos, pentru că lucrurile de jos vor trece, dar lucrurile de sus vor rămâne, că sunt veșnice. Amin.